Prieteni, Melchior aici și astăzi jucăm Minecraft împreună cu Craniu. Salut! Așa. Astăzi o să facem survival, așa cum v-am promis. Survival map. Poftim? Survival map. Zile și tu tot. Da, avem niște iteme în chest. Iteme. Arată-le, Alex. Arată-le. Așa, stai un pic că trebuie să dau pe... Așa. Și avem niște chestii aici. Zice, welcome to Droidcraft și tot la o parte, here's some items for survival. Cam astea sunt itemele. Ia și tu. Ia-ți doar un târnăcop, o sabie și lopată și topor. Doar una. Ia și un stack de stick. Și băți. Sunt 14, le împărțim la 7. Bine, 14 la 7. 7 unde e gata și are tu pe alea. Bine. Și noi câte astea avem? Avem? Trebuie că mi-am luat itemele, că e lag. Bă, 15 diamante, 5 diamante, nu, 10 diamante, 10 diamante, tu, hai, dă diamante. Băi, n-am topor, a dispărut toporul. Eu am decât o unealtă, atât. Ia-ți, bă, mi-am lag, dar nu știu de ce, am lag. Ce se mișcă, bă? Nebun, mi se mișcă, uite, știi cum se mișcă? Stai puțin să dau game mode. Ia, mi se mai mișcă? Da. Stai să ies de pe server și mai intru o dată. Bine. Filmezi? Da. Scuză-mă. Armuri, bă, dar am uitat să ne dăm armuri. Dă-mi o pe una apoi. Aoleu. Nu, am? Ia, stai să văd dacă am o pe. Uite așa. Stai să dau, stai puțin. Stai să văd, Tu uita să-i tem 14.000. Hai, ia cobblestone aici. Tu ți-ai luat mâncare? Bă, îmi despure... Da, mi-am luat. Dar nu ne regenerează viața. Stai, bă, dai difficulty. Difficulty. Nu, stai să dau eu, difficulty. Bă, nu pot controla serverul. 2. Bă! Scuză-mă. Bă, nu dar mine că nu mai am viață. Nu crezi că am? Da. De unde să am? Mi-ai luat jumătate de viață. Am târnăt coape în cap și mi-ai luat jumătate de viață. Bă, uite ce fură el cobblestone-ul, doamne. Hai, bă. Haide. Ce faci, mă, acolo să bagi în pământ? Te grop aici. Bă, dă-te din fața mea. Am lag, nu știu de ce, dar am lag. Hai, frate, să luăm lemne, să ne facem o căsuță. Times a day. Vino după mine, vino după mine. Aici este cel mai bine. Ce faci, mă? Face, mă, dă-te, mă, la o parte dacă vrei să sunt omor. Bine, mă, bine. Oricum, că ia, bă, ce achievement frumos, bă. Hai, stai să iau lemn, să-mi faci o casă de-aia frumoasă, nu cum faci tu. Facem de-aia personalizată. Da. De-aia deluxe. Cu paturi, chestii, cu paturi. Du-te-l, da, mapa o puteți găsi și voi dacă vă lasă el IP-ul și portul în descriere. E pe Minecraft Pocket Edition. Hai, bă, cât te ajut. Dar avem nevoie de ajutorul vostru pentru donarea creditelor. Nu mai da mine, băi, bă! N-am Scuză-mă! Două pumni, hai. Să nu dai... Pleacă, vezi, dau cu sabia. Hai că am glumit. Vino încoa. Ia, merge să dăm heal. Nu da mine. Nu dau. Heal. Nu merge. Asta e, mă, să dau eu give. Stai puțin. Give. Era new. Cum era regeneration? Cum se scrie regeneration? Regeneration, parcă. Regeneration.
Generațion. Nu mai da în mine! Bă, m-ai închis aici! Bă, dă-mă pe! Ți-am dat, mă, de 3 ori ți-am dat. Bă, m-ai închis aici. Și mi-am și 3 inimi, ia de așa să... Bă, mă! Și eu la fel. Păi ca din pom că i-am tăiat eu și stai puțin să-mi dau slash kill ca să mi se facă viața înapoi. Gata, Mor. că mi-ai luat toate itemele. Ups. Dă-mi-le înapoi. Bine. Hai, bagă-le aici. Dă-mi-le înapoi. Asta. Mersi, mersi. Și vezi că aveam și un stack de stick. Asta. Și lopata. Bă, și lopata. De ce 50? Dă-le pe toate, hai. Mai am un steak pentru mine. Bine, hai. De la mine, așa. A, și aveam și cobblestone, dar lasă-l, păstrează. Auzi, dă și mie puțin topor și ți-l dau înapoi. A, lemnul, dă lemnul înapoi, băi, dă lemnul înapoi. A, și lemnul, da. Scuze. Ia. Dă-mi și mie puțin toporul. Ia, du-te ca ai în chest. Stai că te aduc acum. Du-te și tu și ia din chest. Ok. Dă-i tu la mine după aia. Unde? A. Bă, băiatul, știi ce? Mi-a venit să construim o casă de aia. Nu e topor. Nu e înăuntru topor. Nu e înăuntru. Nu e niciun topor? Cum să nu fie? Ia stai mă că am bețe. Fă-ți din diamante, fă-ți. Lasă că am bețe. Păi fă-ți că ai și diamantele tu. Și ia lemn, dar stai că trebuie să acoperim retardismul ăla, dar acolo facem o cameră cu chesturi, bă. Mă rog. Ia, de ce nu e achievement? Poți să ieși tu achievementul. Păi, de unde credit? Zi tu mie de unde credit. De unde credit? Zi tu mie. Ce credit? Bani. Ce credit? Pentru ce? Pentru server, ca să nu mi se mai închidă serverul. N-am să-ți dau Trebuie să donezi cu euro, frate. În fine. Hai mă, ia lemn. Stai mă. Vezi, ia decât de ăsta normală. Ne facem noi acum o casă. Ce de lemn am. Frate, am lag. Nu Și eu am lag și am 3 stick-uri de lemn. Am 3 stick-uri de lemn. Dar iar îmi face, stai puțin, intru înapoi, stai așa. Și eu am lag. Dar eu am 3 stick-uri de lemn și mi-a dispărut pickaxe-ul. Gata. Mi-a dispărut pickaxe-ul. Și s-a dispărut mă pickaxe-ul? Da. Vezi ce ai făcut cu el. Vezi ce ai făcut cu el. Cum adică vezi ce am făcut cu el? Bă, tu vrei bătaie. Păi Mi-a dispărut și diamantele. Prin inventar. Mi-a dispărut și diamantele. Doamne, ferește. Bă, vezi că ai ți-ai fi dat clear. Bă, îmi dă mai mult lemn, dar nu înțeleg de ce. Bă, că ne trebuie, două boss lemn. Și mie îmi dispar iteme. Știu. Ce chestie. Bă, ești nebun. Mi-au dispărut și uneltele și mâncarea. Frate. Și... Da, bă, că facem noi lemn și ne facem o căsuță, bă, băia. Am 3 stick-uri de lemn. Că am destul lemn. Oh my god. Bă, bă, când dau eu cu game mode. Slash game Am 4 stick-uri de lemn. mode 1. Game mode 1. Slash give craniu. Nu. Ăla. Diamond. Bă,
și tu uneltele alea cu GIF. Sau stai că mi le dau eu. Ah, shit, am de iron. Dă uneltele alea cu GIF sau cu game mod. Cu gift? Stai așa, o să ți le dau pe urmă, da. Cam atât a fost episodul de azi, sper că v-a plăcut. O să continuăm cu căsuța în episodul următor. Bine? Bine. Salutări! Pa! Pa!